sunt tot la restrângere, ce am observat. La asta nu mă mai așteptam. Deci aici, în spațiul ăsta unde am lăsat eu gol, am găsit un făguraș la familia asta. Una, două, trei, patru, cinci, șase, șapte rame, scutul, ramele astea două de albină, șapte rame e destul. A venit și toamna în stupină, se vede frunza, că au fost și la noi temperaturi spre zero. M-a sunat boștinarul că vine în zonă, mai am trei familii care noi am verificat pentru restrângerea de iarnă, să scot ramele negre. Ramele negre pe care am spus să le vindem. Știți că am dat în margine, în partea dreaptă, cel puțin cât o ramă, cam la toți. Asta nu o să o dau, că asta este o ramă de roinițe, de se rupe în două. Doar o scutul și o scot afară. Una, două, trei, patru, cinci, șase, șapte, opt. Se vede ultima ramă care e albină. Diafragma. Împachetatul de iarnă, podișorul, și păturica. A ieșit folia. Nu știu dacă se vede și la ăsta. Hai să-l mut un pic mai așa. Două, patru, șase, opt, și aici se scoate în rama asta. Asta este o ramă mai albă. Asta nu o să dau. Dar oricum o topesc. O topesc pentru că partea asta foarte multe celule de trânturi mai e și pe aici și pe aici celule de trânturi. Este o ramă care mie nu-mi place, ăstea cu celule foarte multe de trânturi.
Ăstea eu le topesc. Deci este o ramă cât de cât albă. Deci ăstea nu le vând. Ăstea le topesc eventual la primăvară. Deci ziceam 8 rame. Aici o să vină o diafragmă când o să o am. Pentru că din nou nu mai am diafragme. Sunt spre final. O să-l țin eu minte și o să-i aduc și lui diafragma. Și ultimul. Să dăm și ăsta mai aproape, să se vadă mai bine. Aici sunt două rame după diafragmă date, ambele de nucleu, de nucleu, de împereche. S-o scutur pe aia prima dată să am loc. Asta n-a vrut deloc să tragă din ele. Probabil că are mâncare mult acolo în cuib și n-au mai tras din ele în cuib. Două, patru, șase, șapte rame. E bine pe șapte rame. Albina asta de-am scuturat după ramele astea două. O să intre acolo în mijloc și se mai înghepsuie. Pauză. Cum sunt ramele astea, de exemplu, astea le opresc. Astea le opresc. Sunt rame mai noi și astea o să le topesc la primăvară, tot așa în topitor solar. Știu că din astea cât de cât mai iasă ceara, dar din tălea negre vă garantez că mare lucru nu iasă. Asta este mierea de salcâm pentru cine vine și vrea cu borcanul. Iar aici am rame. Rame în mare parte tot negre, care la primăvară o să le dau după diafragmă descăpăcite și o să le topesc. În mare parte am spus că mai sunt și mai noi care încă mai merg în cuib, cred că asta ar fi una. Da, asta e o ramă perfectă pentru cuib, pentru la primăvară.
Caturile, așa le păstrez, am spus. Este o cameră cu ziduri groase, o cameră care ține frig și nu trebuie să tratez caturile de găselniță. Nu le-am tratat niciodată, niciodată n-am avut probleme cu găselnița. Bun. Imediat să merg și dincolo. Aici am ramele deja selectate pe cele care le dau acum. Astea sunt rame vechi, negre, rele. Mai au câte 100 de grame eventual pe acolo de miere prin ele, dar asta este. Trebuie să facem și selecția asta ramelor. De asta, de exemplu, chiar are un pic de curoniță, dar nu mă mai stresez. Ramerele negre. Așa le dau. Nu stau. El de obicei decupează, vine, decupează asta, eu nu mă stresez. Dacă vrea să le ia bine, dacă nu. Și mai am încă o selecție făcută cu rame tot negre care urmează să le topesc. Dar după ce descăpăcesc mierea asta, după diafragma la primăvară. Deci și astea o să le topesc sau eventual tot la boștinar după ce scot mierea din ele. Sunt tot rame negre, dar care încă au miere. Și astea le dau tura viitoare când o să vină. V-am spus că vine de câteva ori pe an pe la noi, trece așa roată. Mai am detopit câteva rame care mi-a rupt centrifuga. Cam asta este. Gata și cu ramele. Îmi propusesem să vă arăt o grămadă de scândura de lemn de la rame, numai că băiatul de data asta le-a luat cu totul, n-a mai stat nici el să decupeze ceara. Nu-i nicio problemă. Nu duc lipsă eu de lemn. Îmi plac ramele noi. Nu duc lipsă nici de ceară. Apropo de că zicea cineva că dacă le-ai topi ramele negre are și mai multă ceară. Nu e chiar așa. Cine nu crede să încerce să vadă. Plus că eu am ceară deja oprită pentru faguri. Să-mi fac faguri din ceara mea. Am pe aici prin saci ăștia. În mare parte din descăpăcituri. Uite aici. Asta vine făcută fagure. Faguri din ceara mea pentru prima dată. Asta mi-am propus să fac anul ăsta. Că și aici este un mic reglaj. Da, deci legat de ramele negre, zicea cineva că câștigi mai mult dacă topești ramele decât dacă le dai la boștinari. Cum sunt astea? Da, am spus. Cum e asta? Da, dar din tălea negre nu iasă mare lucru și dacă boștinarul n-ar câștiga, n-ar mai veni nici ei, dacă n-ar avea și ei de câștigat. Așa, lasă să câștige și ei. Și noi să avem mai eficientă treaba. Eu unul pur și simplu n-aș vrea să decupez eu la ramele astea în continuu și să topesc mai nimic. Prefer să le dau așa. Cam asta este și cu ramele. Sănătate!